Da. Vezi că am început... Fișierele, uite cum arată. Ia, uite, am dat un video și vezi să... am dat un video eu acum. Ștefan, am dat un video și vezi să facem un video amândoi spre Hello Guys. Hello, guys! Deci ce o să facem? O să terminăm socul? Da, încearcă. Eu sunt cu Ștefan și... Ai zis, eu sunt Flori. Am spus Lorin, copile! Nu auzi? Bă, da, cu mine. Uite ce bine. Să filmează. Nu știu. Am vrut să cheia așa o bană. Se poate ce o scuze. Și până la ce te uiți? Uite, Rare se joacă pe Nintendo. Pe fantele tău! Pe fantele tău! Să schimbă și rapul pe bunii. Nu, eu trimit. Da, asta. O șterg mai bine. Nu bine. Nu știu ce o să termin videoclipul. Cum arată becul? Bă! Uite cum arată becul de la telefon. Uite. Și vezi că... Nu am vezi că nu o să se schimbe. Nu am luat un telefon nou, nu e așa, Ștefan? Nu am luat un telefon nou. Fac acum un video. Poți să-l postezi și pe YouTube. Poți să postezi și pe YouTube. Bun, am postat și eu într-o dată pe YouTube. Dar n-am primit niciun like. radio. Uite cum arată radio. Ia. Uite cum arată Gmail. Bă, m-ai deranjat. Cum arată Gmail. Uite cum arată Gmail. Hai, dacă nu postezi aia asta pe YouTube, o să o postezi. Să ne vadă toți din țară România. Să se uite Sniculeț. Acum arată actualizator. Deci nu s-a făcut altfel. Era bine să se schimbă totul și YouTube-ul. Și magazinul pe... Da. Și mitul. Da. Și blocare ecran. Dacă ai blocare ecran. Dacă trebuie să blocare ecran. Dar sunt cât mai repede telefon. Dar tu stop. Uitați și închid imediat. Iar am crăpat acolo! Iar? O să arăt lui mama că... I-am schimbat telefonul.
Că mi-am instalat un joc nou. Nintendo. Este un Brawler. Dar asta o să termin lui Rare și Ștefan. LOL. Nu! Nu pot să fac. Pot să fac Lorin. Uite ce de dacă să despre Rare o să trimit o poză dacă să amintești dansurile, că copilul ăsta vrea să Ștefan vrea să schimbă dansurile. Pe bune. Da, deci să spui pe WhatsApp cum le știm Rare și Ștefan, că ai făcut din soc ăsta. Am făcut vreo 97. Vedeți ce mai țin totalității. Come on, shit. LOL. Mă duc să bag camera. Screen settings. TV-ul.